Salutare și bine m-am găsit la primul episod din această serie de Drakensang. Voi începe un personaj nou, războinic, Serefesul. Așa mă numesc, Serefesul, ca să mă puteți și recunoaște. Îl creăm direct, Serefesul. Și vreau direct să trec la părțile importante ale acestui joc. Eu merg pe un RPG. E foame, îmi place enorm de mult acest joc. Nu l-am de mult timp. De 2 zile mi l-am instalat. Nu trebuie să are extraordinar de mic. Poți să joci și online, dar mai bine îl instalezi. Trebuie să instalezi doar o bucățică mică din el, că deci nu știu, e extraordinar mai de mic. Pe orice calculator merge. Ar trebui să mergi pe tabletă, bănuiesc. Chiar și pe telefoane. Dar pe telefon și pe tablete nu e aceeași chestie ca pe calculator. Sunt obișnuit cu jocul ăsta și sunt în formă maximă. Așa joc eu de obicei. Dacă când am mai multe abilități, frate, eu sparg și trag. Rup tot ce prind. Vreau caracter Mobi, așa. Frate, tu știți cum e dobor? E dobor într-o hanie. Oricum, mai bine vă las să și citiți. Țin un pic. Acum n-am avut voi timp să citiți și acolo. De pe video știu, e vorba că monștrii ăștia au atacat o cetate a alianței. Uite, ăsta e un mob. Ăsta e un boss. Pe mine mă doare acum, pe mine nu mă doare tare de bossul lui. Că nu-i deloc greu de bătut. Cupru, am. Eu am o grămadă de cupru, am chiar și două golduri sau 3. Și nu mă gândesc că mult, să am 300 de argint. Vă dați seama, destul de argint, vă dați seama, și eu vreau să trec să-mi iau un cal. Da, așa în caracter vreau să trec să-mi iau un caluț, ca să fie mai simplu. Cu calul. Așa. Să vedem, uite aici știu că îți dă stana. Să spune, bagheta lui mag îmi aparține. Și apoi să vezi cu cine o să așa, mă bat. Uite, a spawnat aici, e mai greu puțin de bătut. Da, nu mi-am făcut deloc probleme aici. Asta e gen starter. Aici te bat imediat. Gebexon, ce asta Gebexon? Așa era Gebexon. Am level 2, uite, asta e o altă putere. Daemon! Mai epică când aveam eu cu topor, atunci arăta mai bine, aveam un topor epic. În fine. Acum o să vină și ăla cu noi. O să vină și ăla cu noi. Vedeți să fie și mai mare de bune aici, apar arcași. Deci, nu, să pune gheață aici. Asta a pus aici, pune gheața ca să ne protejeze. Sotul, man! Dacă plec aici mă întorc, tot o pune. Un sabel de misiuni. La mai dă acolo? Da. Deci la un moment dat nu mai dă, să oprește. Ok. Bun, deci trebuie să plecăm și aici unde mergem. În primului cerc. Ok. Știu, eu am altfel. Deci trebuie să... Mama, stejar, pelerin, uite, ăsta o să mă... Uite, ăștia e dobor fangul animat. Doar că eu, la mine erau și mai greu de bătut la nivelul ăla al meu. Sunt mai greu de bătut dacă eu era dintr-un singur shot. Nu chiar dintr-un singur shot, că n-ai cum să mori ceva de așa de simplu uneori într-un singur shot dacă e așa de mare. Dacă e mare, nu-l omori niciodată dintr-un singur shot, regulă în jocul ăsta.
N-au o prea cred eu că așa e. Spun și eu că așa, după părerea mea, cred că așa și este. Eu mă duc să iau sferele alea, nu știu ce fel de sfere sunt. Ăsta e pe furie. Barcașul ăla, vânătorile pe concentrare, toate felurile. Numai la piticul ăla, nu știu ce. La Mechanicus Abori, nu știu ce e ăla. Dacă vreți putem să mai începem și cu magician și cu... Aha. Dar că cu una nu o să vedeți. Eu am deja Warriors. Ăsta e eu, cred că mi-a place mult Warriors-ul. Dacă vrei pot să-l șterg. Strict de misiunile principale. Fac ce făcusem cu Warriors-ul, cu ăsta cu războinicul și... Nu, o să fie doar distracție. Uite bă, ce... Acum e foarte grea. Aici nu e deloc mare de mediu. Frate, la mine era 52, bă. Bă, îți dai seama la 52. Dacă îmi dă 1,52 de bit, îți dai seama cum te rade de pe... Cum te rade. Oricum, până la level mare, tot e doar la bătut mobuleți simple. La totul serios mă joc ăsta până nu farmezi, până joci mai mult. Și uite aici mai veni și sunt conjurat, da? Uite, potions, ok, poțiune. Asta mi-o bagă în invent. Ești mă. Așa, bag și o poțiune asta aici. Ok. Ah, și cu ce aici? Holy shit, mi-am amintit de asta. Haide man. Haide să vă văd, mi-am amintit de asta. Shit, bă, de aici. De aștept un atac, nu știu la ce primești. Bă, dacă ăla poți să ataci mai mult deodată. Așa de șmecher atacul ăla. E foarte șmecher, bă, atacul ăla. Am scut cavalere, am primit ceva mai bun. Vedem. Uite, da, valoare apărare. Îți dăm doar 14 mai puncte, mai multe ca viață. E diferit numai la culoare acolo. Unele scuturi cam așa este la îmbrăcăminte. Diferă armura și la unele culoarea. O să-i face culoare, doar altfel de armură. Altfel de astea, de puncte. Că fiecare lucru are câteva numere de puncte. Cu cât numărul are mai multe puncte într-un domeniu, cu atât e mai bine pentru tine. Cu atât dacă unul are 1000 puncte viață, îți dai seama atunci, bă. Level 3, uite atacul ăsta. E epic, bă, atacul ăsta. Na, e epic. Le bag direct skill-uri în el. Na, n-am 4. Na, uite, bă, am 4, bă. Așa. Nu înțeleg de ce nu merge. Ah, de la level 4. Aha. O mănuși. Da, direct la mâini mi s-au dus rămânușile alea. Asta nu sunt obligatorii să le colectez, eu le colectez. Bă, dar văd că mă trebuie aici, înseamnă că pe aici să mă întorc, trebuie să mai captez, da. Mai captez mesaj de captez. Hai, man, hai, nu e panică, man. Cupru, așa, deci, tată. Bă, unde mai sunt mă, bă? Că eu i-am terminat pe toți. Probabil de asta pică de la fangul ăsta. Cingătoare, bă, dar nu pică de ce-mi trebuie mie. La vreo 14 minute încheie episodul. Da, uite, mob. Tu-s mobul pește. Bă, dar nu vrea să pice. Bă, e bine pentru toți să pice odată ăla. Asta îl colectăm. Și mai arată unde să mă duc. Și mai arată acum, văd unde să mă duc, că era într-o anumită zonă. Era într-o anumită zonă, văd. Chiar, uite, chiar era pe aici, chiar nu mi-a dat deloc semn, uite, la ăsta, chiar la ăsta. Aha, așa, gata, acum pot să mă duc. Că n-am asta direct chemare, când te teleportezi pur și simplu din cine știe la mama lui pește, de la cine știe câți metri. Te teleportezi direct ultimul oraș care ai fost.
și până la urmă, aha, acum să vedem. Pierar, Willwine, vedem oferta. Ok. Reparăm obiecte, avem ceva de reparat. Să vedem ofertele lui ăsta. Ce să-mi iau? Topor lung. Hai bă că mi-au topor lung, ce pisici. Deci voi cum e cu toporașul șmecheros. Aha. Aha. Bun, și acum trebuie să mai mă duc și la asta. Dacă nu mai e la... Ok. Mai avem un quest. Mai e ceva de aici. Închidem. Acum ar trebui să plecăm de aici și să venim, mergem în locul pe la online. Nu. Am știut să mai fac, nu știu ce am făcut data trecută. I-am ieșit, acum să vedem. Shop, același oferte, continuăm, inventar. Sarcină, nu mai avem nicio sarcină, văd. Și mergem aici, da? King Snow, King Shi. Mai bine. Acum mai trebuie să mai dau. Gata, acum putem să mergem. Gata, acum putem să mergem. Nu mai e lupta asta, mă. Bine, da, o lăsăm pe episodul viitor. Așa. O lăsăm pe episodul viitor, lupta asta. Da, eu am fost Redex or Fire și ne vedem la următorul episod. La revedere, nu uitați, dați like, vizionați și pa, pa!